Dar toată lumea, numele meu este Bogdan și bine v-am regăsit, fraților, la un nou joculeț de pe acest canal. Acest joculeț este Among Us. Acesta este primul episod de Among Us. Vă rog să apăsați de like. Uitați-vă, deja sunt impostor. Haideți că am început bine, eu sunt impostor. Dacă o să mai vreți episoade de Among Us, vă rog să rupeți butonul de like, să vă abonați la canal. Vă mulțumesc pentru 12 abonați, avem și un abonat nou, Ștefan, ne mulțumim mult de abonare. Fraților, acesta este primul meu episod de Among Us. Apăsați butonul de like. Facem minim 12 like-uri. Mulțumesc. Scuzați că n-am mai postat 2 săptămâni pe canal, dar știți cum a început școala și n-am mai avut timp când să postez. Așa că așa, deja văd că câțiva au ieșit, dar o să postez și eu mai zilnic. Dacă mai vreți, o să mai doriți episodul de Among Us, să scrieți jos în secundă de comentarii și o să mai facem episodul de Among Us. Încă nu știu că eu sunt impostorul. Mamă. Să nu creadă, fraților, că l-am omorât pe ăla. Așa. Mamă, da să-l pun încă unul. Dăm așa mai încet. Mamă. Să scriem what. Mamă, cred că m-a votat pe mine. Da. Ba nu! Yes! Bine, mă, fraților, am câștigat prima rundă de Among Us. Să rupeți butonul de like pentru că am câștigat. O să dăm încă play, gândând dacă o să mai joace careva. Bagă și reclame. Am câștigat, fraților. Primul match de Among Us l-am câștigat. Easy match. Sperăm să mai intre. Deci ăsta Milk o ieșit. Ați văzut, fraților, am câștigat primul match de Among Us. Nu uitați să rupeți butoane de like, să apăsați pe clopoțel, să fiți la cură cu tot ce postez pe canal, să dați un follow pe Instagram la 666 pentru această victorie de pe acest joculeț Among Us. Mi se pare genial joculețul. Dacă vreți să jucăm împreună, putem să o facem, doar scrieți-mi în comentarii și o să jucăm împreună, să fac un rom special pentru abonați, să jucăm Among Us împreună. Deja văd că intră foarte bine. Deci au intrat până acum, suntem 3. Hello. Așa. Suntem 6. 6 e foarte bine. Hai să vedem. Ce suntem? Mamă, cetățeni, nu au un singur impostor. Eu zic ori pink. Pink e pentru că ăsta stai aici lângă buton. Așa. Pink. Sau ăștia care au numele impostor, nu vă luați după ei pentru că au numele în eroare. N-am zis dacă îl votează pe verde sau pe roz. Îți curios care ies pentru că eu nu îs. Green cred că au votat. Hai să vedem cine-i. 2 voturi sunt egale. Mamă. Sau? Ok. E green. Sau ăsta-i. Green nu e pentru că ăsta aici. Bă, nu știu cine e, mă, fraților. Scrieți-mi voi jos în comentarii cine credeți că e impostorul. Ia să vedem. Black.
Eu zic că ăsta e impostorul. Pentru că ăsta nu a făcut nimic tot meciul, fraților. Deci ăsta negru. A, Black, e Black. Hai. Bine, bă, mamă, de dacă nu e ăsta... Că verde nu e, că altfel m-a atacat pe mine. Impostor... Ăsta era bine, mă, Malone, m-am câștigat a doua victorie pe episod. Dacă vor să mai joace băieții, iarăși ne bagă o groază de reclame. Am câștigat, deja suntem încă 3. Faceți două victorii egal, 2 like-uri. Nu v-aș ruga să rupeți butonul de like, să strângem 12 like-uri, cum v-am mai spus. Sper să mai intre. Pentru că am câștigat 2 ori consecutiv pe acest joculeț pe Among Us. Și cu acesta este primul meu episod de pe acest joculeț de pe Among Us. V-aș ruga să rupeți butonul de like între acest lucru și dacă vreți să mai continuăm cu această serie de Among Us, să mai facem episoade de Among Us. Ce sute? Iarăși cetățean. Ready, clar. Să vedem care, cum. Deci, pink. Mamă, gata. Pink. Mamă, și le-am zis că nu-s eu. Mamă, Red is not impostor. Ăsta era, mă. Dăm quick. Nu ne mai jucăm. V-ați ruga să rupeți butoanele like, să abonați la canal și ne sigur ne vom revedea tutoare, pa.